Bun de salutare și bine m-am găsit la episodul, cred că 6, nu știu. Ne scoatem căluțul. Ce? Revin calul odată că mă nervez. Da, și ce am vrut să mă spun? Nu știu, hai să vorbesc mai tare să mă auziți, că nici eu nu mă aud. Și chiar eu spun lucrurile. Vai, mă, calmă. Mă omor cu zilele să-mi bat picioarele. În sfârșit. Da, și levelul 34 l-am făcut niște bine. M-am schimbat la echipa albastră, da. Nu-mi place la echipa galbenă pentru că pute. Cine e acolo? Ușamanciuța. Ce pana. Mere map 2. Știu, am minelul, dar mai bine să facem și noi niște antrenamente cu calul, așa. Nu. Wow. Credibil. Ce zice? Da. Hai să mai avem. Da. Și am ajuns aici, la locul potrivit, unde se pare că nu este niciun metinuț. Aici trebuie să fie neapărat metine. What? Nu este. Fain. Decât foarte multe. Da, hai să vedem cât de repede spargem noi metinul. Ne punem pop, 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 pop. Așa, așa și haide. Avem aura pusă numai că nu arată. Sau numai mie nu mă arată. Nu știu. Nu sunt sigur. Da. Cu fără lumina lunii. Petit nercos. Portaloane spărtuți. Ne rămura. Clofot. Reflex. Dar câte reflexe? Du-te, mă. Cred că asta e a 5-a la rând, reflexe, mă. A 5-a, mă. Asta e. Ai, ești nebun. Înseamnă Stone Soul, ceva de genul. Piatra spiritului. Dacă nu v-ați prins, dar fac pare că v-ați prins. Mai că nu. Dacă nu știați. L-am explicat acum. La, logica lui Clau, fain. Și aici e ziua lui Gopoie. Mamă, păi tot e ziua lui Gopoie. Hai să cred că mă duc la orci, că... La orci, clar. Nivel teleportare și Ngiongo midle. La orci mari, să creștem acolo, să batem orci mari. Da. Și creștem și noi așa, mai la orci. Fac pare că sunt foarte mulți, deci nu ne facem griji. Dau aure pe sus. Leșinatul ăla. Leșin de toate felurile. Da, o să ne luăm aur. Eu aici de ăștia mine. Ni.
Am murit. Este prima oară că se întâmplă așa ceva. Da, fain. Mă omoară până și orice. Până și orice. Enervat. Ce aveți o travă sau what? Avem nevoie de asta. Hai, să am nevoie, trebuie să fac neapărat și eu. Stai un pic. Ne punem 2 inele și fain. Blesteme! Nu mai are. Așa, în sfârșit. Căluț prost. Urăsc căluțul. Ce-i? Vana! Vană, vană cu vană. Laba pe nană. Dar, ia, trebuie să mai vorbesc așa urât. Da, sorry. Gata, hai, suntem serios, gata. Nu le-am cumva. Hai, dată cal. Să fac pare că e cineva care mă urăște. Calul ăsta. De ce, căluț? În sfârșit, căluț. Da, m-am uitat la daune. Cine am văzut pe cineva roșu? Oricum, n-am iteme PvP, am PvM. Pentru că sunt mor. Pentru că sunt smor. Sfară. Dinge de orice. Aiai. Na. Avem ceva bănuți, dinge de orice. Mori. Dinge de orc. Ricori. Bineînțeles, Clau e obsedată de ricori. Știu. Oricine știa Clau. Bun, gata, hai să ne mai batem joc din noi. Chiar dacă pare amuzant, nu e. Hai, gata, cu prostia despre noi. Care este bine. Apoi nu este bine să vă bate joc pentru că vă râde colegii de voi despre tine. Chiar dacă de mine nu râzi nimeni, nu încercați. Vă zic eu, dacă încercați, asta e. Da, alea nu-i bună. Avem nevoie de cutii. Artificii, alea sunt importante ca toate. Corege. Da. Hai să căutăm metină. Ui, știu unde este metină. Deja l-am simțit de la kilometri în întregime. Vezi? Eu m-am zis că eu nu mă înșal. Plus, deci este metine nesfârșit. Da. Da, e mai de PvP. Itemuri speciale. Iureș, limbii dragonului. N-am nevoie